Ia uitați ce vreme de vloguit, numai bună de vloguit este azi. Este duminică și este una din zilele în care mai bine stai în casă și numeri bani. Bine, sau faci copii, depinde. Și dacă aveți bani numărați și după aia faceți copii, dacă nu aveți bani, faceți copii direct. E mai bine. Că asta e sfatul unui înțelept. Când n-ai bani, fă copii. Înțelegi? Astăzi, vă spuneam, e duminică, vremea este execrabilă. Și Adrian nu e fericit, ci că e mai fămă și tu intro ăsta. Pentru că l-am scos astăzi din casă. Să vă spun de ce. Am făcut și o treabă săptămâna asta. Odată, la noi în casă aspiră Adrian. Și săptămâna asta am zis că aspir eu. Și aveam căștile mele, erau dintre acelea sport care se bagă în ureche. Și erau pe jos și nu le-am văzut. Și mi le-a tras aspirator și a trebuit să le tai ca să le scot. Și acum a zis Adrian că îmi trebuie căști. Și el zice că și pe mine mă scos din casă duminica când plouă să iei tu căști. Dar mergem la magazinul lui preferat. Am făcut un vlog despre asta, dacă nu l-ați văzut o să punem link sus. Așa. Pe aici pe undeva, pe sus. Și magazinul ăla este super, așa că s-a îmbrăcat și a mers, a zis ok, mergem, na, ce să facem? Mă, de data asta nici nu mă supără când mergem iar la cumpărături și iar într-un magazin, dar e magazinul meu preferat, deci de asta vreau să merg pe vremea asta care nici nu plouă, nici nu stă, dar video de astăzi este despre... Vrem să vă povestim cum am ajuns noi aici, în Statele Unite. Stați aproape! Am intrat într-o farmacie, că eu îmi caut de ceva vreme să scap de mătreață. Am mătreață, nu știu, cred că de stres, și nu scap de ea. Și cineva la un comentariu mi-a sugerat un șampon cu zinc. N-am mai auzit până acum de el și am citit azi pe internet și ne-am decis să venim prin farmacie să căutăm șampon cu zinc. Mulțumesc pentru comentariu, nici nu știu cum mă cheamă pe persoana respectivă cine mi-a scris comentariu. Asta pentru că, în mod normal, mă ocup eu de comentarii și dintr-o dată îmi spune el, mă, ne-a recomandat cineva la comentarii să... Mă, tu vorbești cu femeile, fără să știu eu. Da, am găsit ceva Ceva, da? Să scoți pe telefonul aia și ia, pe atentă. și poți să întorci invers camera. Nu mă, că eu vreau să mă filmez pe mine. Ok, știu că super. Uite, asta ar fi Ducray. Deci ăsta avea review foarte, foarte, foarte bună, dar nu spune nicăieri că ar fi bun pentru mătreață. Dar stai puțin că ăsta e conditionerul. Uite, mă, șampon. Ăsta e șamponul. Deci clar, astăzi nu e ziua noastră bună. Ăsta ar fi un șampon care, conform ingredientelor, nu ar avea cine știe ce prostii în ele, dar acum dacă stau și citesc... Ăștia acum am văzut că au în farmacie vopsea de păr pentru bărbați. Ca și cum alea pentru femei nu sunt buni pentru bărbați. Nu stă pentru... Băi, exact ca... Știi, v-am mai spus eu într-un videoclip cu cremele astea de zi, de noapte, că crema de zi e diferită față de crema de noapte și crema de față e diferită de crema de mâini. Blond care shampoo, dacă ești blondă... Dacă ești blondă, trebuie să folosești numai șamponul ăla, că altfel nu spală, mă, părul. Rămânem cu șamponul ăsta. O să vă spunem dacă a funcționat. Și eu mi-am mai luat o mască de păr. Și să sperăm că funcționează. Are ulei de castor în ea, deci îmi dă niște speranță. Și un șampon. Ulei de castor, adică nu se referă la animalul castor. Da, Nu. da. Da? Nu? Am mâncat dimineață ca prostul vreo 7 cornuri de alea croasante cu unt și cu gem. Mă, și am o durere de burtă de merg așa. Acum ar trebui să merg așa, nu pot să stau drept. Nu, eu n-am înțeles niciodată la ce coada aia bună. Băi, nu știu nici eu la ce-i coane. Asta puțin. Manhattan Center, aici sunt spectacole de ea. Da? Da. Awesome. Deci noi de fapt și de drept am ieșit să vă explicăm cum am ajuns noi aici în America. Am ajuns în sfârșit în magazinul meu preferat. Facem puțină pauză la istorioară. Am intrat să căutăm niște căști pentru Oana și... Dar stați aproape, continuăm povestea noastră imediat. Stați așa, să provezi Oana niște căști
și revenim, da? Partea bună este că ăstea când merg și au muzică, nu mai au nimic în jur. Deci e bine. Deci nu o să aud copilul. Îți fără fir. Ah, da, nici n-am realizat că n-am fir la el. S-aude beton. S-aude super mișto. Vrei să le pui să încerci? Da. Imediat le pui și tu, mama. E la maxim, totuși, vezi? Mai tare. AJ, nu te urci. Aud mișto, mă. Așa. Place, tati? Dar poți să-i pui. Pune pe amândouă orechiușele, vezi cum face. Îți place, mami? Ia de din cap, așa. El nu mai aude la mine. Hi guys, Ce faceți? two words. That's very, they're coming here. They're coming Bob's. He's about there. Hey, până una alta îmi place modelul ăsta de pe capul meu și îmi place foarte mult pentru că au auriu pe părți. Și faptul că virgulă, cupa este peste ureche și nu, cred că nu o să mă doare deloc capul de la ele, sper. Și un alt lucru care până una alta îmi place e faptul că nu le simt pe cap. Deci nu le simt, cei drept nici nu diminuează foarte mult zgomotul din jur. Vedem. O să rămân până la urmă cu alegerea asta. Nu știu, mie mi-a rămas sufletul la ele. Rămăsesem la două modele. Unul era un JBL și celălalt era ăsta, AKG-urile. Le-am mai pus o dată pe cap ăsta și mi-au plăcut. Diferența este și de $60, nu? A, da, astea sunt doar 40 și celelalte erau 105. Dar am zis, băi, hai să văd cu ce mă simt mai bine pe cap, pentru că o să le port câteva ore în fiecare zi și astea mie mi-au plăcut mai mult. Și sunetul, din punctul meu de vedere, zic eu că e ok. Între JBL și astea n-am văzut nicio diferență la sunet și le simt mai ușoare pe astea pe cap. Și atunci de asta m-am hotărât să rămân la ele. Videoclipurile noastre le editează Adrian și atunci am investit un pic mai mulți bani în căștile lui, pentru că el petrece mult mai multe ore cu ele pe cap, plus că el are nevoie de o calitate a sunetului mult mai mare. Nu știu cum să dăm înapoi, mă. Bun! Îți place AJ? Da. No, Daddy, no! Stai să ocolim, uite așa. Așa, hai, pune mâna pe volan. O să încep prin a vă spune că pentru mine, din totdeauna a fost un vis și o mare dorință să trăiesc în Statele Unite. Îmi amintesc că eram foarte mică, aveam undeva, cred că în jur de 5 ani, și lumea mă întrebau, prietenii familiei mele, părinții, ce vreau să mă fac când o să fiu mare și eu le răspundeam americancă. Habar n-aveam ce se presupune că face o americancă, știam doar că vreau să fiu aici și să trăiesc aici. Și din fericire visul meu a devenit realitate. În anul 2013 eu și Adrian ne-am mutat în Statele Unite, în New York, dar povestea noastră de emigrare a început cu 2 ani înainte. Când împreună cu niște prieteni am aplicat la loteria vizelor dintr-o pură glumă, să zicem așa. Am spus că, hei, hai să vedem ce iese și am intrat online pe DMV Lottery și am completat formularele. Am completat formularele online individual, Adrian unul pentru el, eu unul pentru mine. În primul an, prietenii noștri au câștigat. Era prima dată când aplicau și ei au câștigat și în anul următor am câștigat și noi. Deci am mai aplicat odată și am câștigat și noi. A fost un noroc extraordinar. Vă dați seama că loteria vizelor chiar este o loterie. Se oferă 100.000 de vize pe tot cuprinsul, pe tot globul, cu excepția câtorva țări, nu știu exact. Și a fost un moment, cred că nu o să-l uităm niciodată, când am primit Adică ne-am trezit într-o dimineață și zic Oanei, hai mă să verificăm și noi, să vedem cum e statusul la aplicația noastră. Și am băgat codurile noastre și apare acolo pe ecran că
sunteți eligibil pentru o viză, bla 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 bla. Să mărmuresc. Eu puneam o perdea, țin minte perfect. Eu mă chinuiam să pun o perdea, cu Oana abia spălase. Oana când mi-a spus, mă, s-a schimbat aici pe ecran, mă, am câștigat. Eram să cad de pe scaun. Vă dați seama, a fost, nu ne-a venit să credem, pentru 10 minute am citit mai bine. În scrisoarea de acceptare, în care ni se spunea că am fost selectați, dar asta nu garanta că o să și primim viza. Acolo ni se dădea un număr de caz, numărul nostru a fost 21.000 și ceva, destul de mare dintre 100.000, și mi s-a spus să verificăm tot timpul e-mail-ul, că vom fi anunțați, contactați și anunțați ulterior. Care va fi următorul pas? Da, ce pas va fi următorul? În al doilea e-mail pe care l-am primit aveam o listă de documente pe care noi trebuia să le punem împreună, plus niște formulare pe care le-am descărcat, trebuia să le completăm. Totul le-am pus într-un plic împreună cu speranțele noastre de reușită și am trimis plicul la consulatul american din Kansas. După vreo 2-3 săptămâni am primit un plic acasă cu programare la interviu la Ambasada Americii la București. A fost următorul pas în procesul ăsta de emigrare. Eram cu un pas mai aproape de visul de a fi aici, în New York City, în America. Atunci am început să punem la punct actele, ne-a dat o listă cu acte care trebuie să le strângem, acte obișnuite, buletin, certificat de naștere, studiile noastre. Și aici încă o chestie care este o cerință minimă pentru guvernul american este ca cei care aplică pentru loteria vizelor să aibă cel puțin liceu. Să nu ai cazier, iar o condiție care o puneau ei. La noi, numărul cu care am câștigat a fost destul de mare, am avut 21.000 și ceva. Da. Și asta a însemnat că data noastră de programare la interviu a fost la un an după ce am câștigat. Ceea ce ne-a dat o grămadă de timp să adunăm bani, să punem actele la punct, să, nu știu, să încheiem toate socotelele acolo în Galați, în România. Și asta a fost bine pe o parte, că am citit foarte multe forumuri în care numărul era foarte mic și în 3 săptămâni trebuia să prezinte la interviu. Cu toate actele făcute, cu toate socotelele puse la punct și nu știu, cred că a fost foarte bine. Un an de zile pentru noi a fost ok, să strângem și bani, că cerea pe vremea aia o sumă minimă, dacă nu mă înșel. Da, de 10.000 pe familie, pe cuplu. Trebuia să ai în cont măcar 10.000 minim. Și am zis, ok, ce vindem? Adrian, un rinic, ceva? Am vândut mașina, am vândut afacerea noastră, nu știu, altceva nu. Am păstrat apartamentele, nu am vândut nimic, pentru că, vă dați seama, nu știam ce ne așteaptă aici, nu știam dacă ne adaptăm. Era o lume nouă, America este nouă din toate punctele de vedere, de la, nu știu, de la... E complet diferită de restul lumii. Da. Mi-a fost frică, nu știam ce ne așteaptă și n-am vândut apartamentele. Am zis, bă, dacă cumva nu merge, dacă nu ne place, nu ne adaptăm, ne întoarcem înapoi și vedem noi ce facem. A trecut anul și a venit ziua cea mare. Ziua cea mare cu interviu. A fost extrem de stresant, pentru că am avut emoții. Oana mai mult, eu mai puțin, eu nu sunt emotiv de felul meu, dar m-au trecut transpirațiile atunci, pentru că, vă dați seama, un an de zile am citit forumuri despre loteria vizelor, am citit tot ce se poate citi, cum să faci, ce să faci, când să faci. Și cum știți și voi mai bine cum sunt forumurile, ideile sunt împărțite, te sperie, te spune nu fă asta, fă ailaltă, aia nu-i bine, aia e bine. Până la urmă, nu trebuie să te iei după toată lumea. Ce este, a fost... Experiența fiecăruia diferă. Exact. Pe mine în ziua interviului, la mine când am emoții mă taie burta. Deci eu de la ora 4 după dimineața am stat numai pe budă și Adrian făcea, e cazul să plecăm, să ieșim pe ușă, ești în regulă? Când am ajuns acolo, fiindcă, așa cum v-a spus Adrian, am citit pe forumuri, vai, vede că nu vorbește engleză, vai, îți cade, te dă înapoi. O prostie. Tot felul de prostie am citit pe forumurile care nu s-au adeverit la interviu, care nici pe departe nu au fost adevărate. Dar o să vorbim despre asta un pic mai încolo. Interviul a fost mult mai lejer decât m-am așteptat. Aveam emoții și în momentul în care consulul a început să vorbească, ne-a arătat că este foarte degajat,
ne-a spus să tragem o gură de aer și să hotărâm în ce limbă vrem să ținem interviu, engleză, română. Inițial, din ceea ce citise Adrian pe toate forumurile, spuneau că te depunctează dacă nu vorbești bine engleza, așa că tot ce a putut Adrian să audă de la mine înainte să începem să vorbim cu consulul era: nu vorbi, lasă-mă pe mine, zic eu tot, tu doar taci și dai din cap, cu ce zic eu ești de acord. Îmi aduc aminte că a întrebat consulul, a adresat o întrebare lui Adrian și eu m-am repezit să răspund, la care consulul îmi spune: lasă-l și pe băiat să răspundă, te rog. De ce ai preluat tu toate întrebările? Și i-am spus că soțul meu nu este confortabil să vorbească așa mult în engleză, la care consulul a schimbat și a pus întrebarea în românește pentru Adrian. Adrian i-a răspuns și de acolo conversația a fost mult mai degajată. Și pentru mine m-am relaxat un pic, am văzut că nu ne-a depunctat, să zicem așa. Întrebările pe care ne-au fost adresate la interviu au fost foarte generale, foarte normale, cu ce ne ocupăm în România, ce studii avem și care sunt intențiile noastre, cu ce gânduri mergem în Statele Unite. Din ce citise Adrian înainte pe forum, se spunea că vor încerca la consulat să-ți adreseze niște întrebări, capcană, să nu-ți dea: domnule, viza, vezi tu, dragă Doamne. Nu a fost ăsta cazul nostru, nu a fost experiența noastră, totul a decurs lejer și foarte frumos. Și a venit momentul de la finalul interviului, când trebuia să ne spună dacă ne acordă viza sau nu ne acordă viza. A ridicat consulul capul din acte și s-a uitat la noi prin geamul de la ghișeu și ne-a spus: felicitări, ați primit viza. Dumnezeule, n-am să uit niciodată. Deci parcă s-a pus totul, lumea în jurul meu, parcă s-a pus pe pauză. Adrian a început să vorbească și l-auzeam așa îndepărtat și eu am simțit că îmi curge sângele din cap, s-a dus tot în tălpi și nu-mi venea să cred. În sfârșit, visul meu de viață a devenit realitate. După ce am împachetat toate valizele, primul lucru am fugit repede la calculator să luăm biletele de avion. Eram foarte pregătiți să plecăm, vă dați seama, am așteptat un an de zile, mai era puțin și trebuia să plecăm. Am cumpărat biletele de avion și pe 11 mai 2013 am aterizat aici, în New York City. După un zbor foarte lung de aproape 13 ore, am ajuns în sfârșit în New York City. Am avut o escală de o oră în Germania, iar apoi, ce noroc pe capul nostru, avionul a mai planat o oră și deasupra aeroportului JFK în New York, pentru că se pare că era o furtună, cum nu se mai pomenise în ultimii ani în New York, cu fulgere și tunete, care au împiedicat avionul să aterizeze în siguranță. După multe peripeții, am ajuns la vamă, la biroul de imigrări, unde a trebuit să le predăm plicul sigilat pe care îl aveam de la consulat. Le-am predat acolo și am fost amprentați. Am început să explorăm orașul ca nebunii în primele 2 săptămâni. Am fost peste tot. Pe jos, cu metrou, călare, pe lângă cal, cum vreți voi, noi am vizitat tot ce era de vizitat. Ne-am gândit așa, înainte să începem să lucrăm, că după ce te angajezi nu mai ai timp să vezi orașul ăsta. Și am zis: mă, ce avem noi în cap? Ce vrem să vizităm? Uite, aia, mergem și acolo, mergem cu metrou. Ne-a ajutat asta din 2 puncte de vedere. Am cunoscut orașul foarte bine, cel puțin Queens și Manhattan știam bine. În al doilea rând ne-a ajutat să înțelegem transportul din New York City, pentru că este foarte vast, tot felul de linii de autobuz și de metrou care duc peste tot. Am apucat să vizităm toate clădirile importante, muzeele, tot ce vă trece vouă prin cap, noi eram acolo și le vizitam. Exact. Și între timp, când ajungeam seara acasă, eram terminați de oboseală și începeam să aplicăm online, căutându-ne de muncă. Părerile erau împărțite între românii pe care i-am cunoscut. Unii ne spuneau că nu o să reușiți să vă găsiți un job ca oamenii. Ce am învățat și noi din experiența noastră este că nu vă luați după nimeni. Faceți ce vă taie pe voi capul, încercați, poate reușiți, poate nu reușiți, dar măcar știți că ați încercat ce ați vrut voi să faceți. După 2 săptămâni de zile, eu m-am angajat la o brutărie românească, brutărie care era și cofetărie în același timp. M-am angajat ca vânzătoare acolo și Adrian, după o lună de zile, la el a durat un pic mai mult, s-a angajat la un român care avea o afacere care oferea servicii animalelor de companie. De la el am învățat tot ce știm noi pentru afacerea noastră din ziua de astăzi și Adrian a stat acolo la băiatul ăla la 1 an de zile.
Cu ocazia asta v-am și spus cu ce ne ocupăm în momentul respectiv. Avem un business de îngrijire animale de companie, de la plimbat câini, tuns câini, Sitting, tot ce vă trece prin cap că se poate face la un animal de companie, îl facem noi. Frate, dar plouă, nu se încurcă. În privința locurilor de muncă, nu vă faceți nicio grijă, sunt multe, sunt diverse, sunt peste tot, doar că trebuie să vedeți voi ce vi se potrivește și ce doriți să faceți. Asta a fost totul pentru astăzi, sper că v-a plăcut video nostru. Dacă aveți alte întrebări, dacă noi am omis ceva, vă rugăm lăsați un comentariu mai jos. Dacă cumva aveți și voi experiența emigrării aici în Statele Unite, am fi foarte curioși să aflăm cum a fost pentru voi, ce experiență ați avut voi. Sperăm din suflet că voi aveți parte de o vreme mult mai bună decât a noastră, indiferent unde vă aflați. Și până când ne vedem data viitoare, dragilor, nu uitați că vă iubim pe toți. Bye, guys! De prieteni, ăia de care v-am spus că au câștigat cu o săptămână. Pun. Hai mă, dată că mă dorm. Nu, dar închide mă dacă e prea. He was curious. Dar asta nu mai spus-o. Nu, că te hotărâți să tai. Ai zis că tu tai. Dacă